23 de metri de plăcintă au pregătit gospodinele din comuna dâmbovițeană Vulcana Pandele cu ocazia celei de-a 23-a ediție a Festivalului Dovleacului. Evenimentul a avut loc în fața primăriei din localitate și s-a bucurat de un public numeros, iar plăcinta a fost împărțită tuturor celor care au luat parte la acest eveniment local. Seara s-a încheiat cu muzică populară prezentată de mai multe ansambluri din zonă. Este un eveniment care este cu tradiție de 21 de ani în județul Dâmbovița. Comuna Vulcana Pandele este tradițională prin acest festival la nivelul județului Dâmbovița și particip cu mare drag alături de colegii și prietenii mei și, bineînțeles, de locuitorii comunei Vulcana Pandele. Cel mai îmbucurător lucru a fost acela că am văzut foarte mulți copii, foarte mulți tineri care duc această tradiție mai departe și cred că avem nevoie în fiecare localitate din mediul rural în special de astfel de tradiții pentru a duce mai departe tradițiile satului românesc. La noi tradiția este sfântă în Vulcana Pandele. Toate ce vedeți aici, plăcinta de 21 de metri, ceea ce reprezintă ediția pentru ediția 21, la anul vor fi 22 de metri pentru că e ediția 22. Tot ce vedeți aici este făcut nu din fondurile contribuabilor, sunt făcuți din sponsorizări, din donații și cu munca femeilor din Vulcana Pandele și a salariaților din primărie. E o tradiție și noi o respectăm cu sfințenie. E o rețetă locală. E o rețetă locală, vă rog să gustați, să vă convingeți singură că este foarte bună. Chiar este o rețetă de care ținem cu strășnicie. Anul acesta sărbătorim de a 21-a ediție a Festivalului Dovleacului. De 21 de ani ducem tradiția mai departe în comuna Vulcana Pandele, iar plăcinta de dovleac anul acesta a ajuns să o preparăm la cei 21 de metri cu dovleac. Este realizată cu sprijinul comunității din comuna Vulcana Pandele, a oamenilor de bună credință, cu sprijinul administrației locale și cu partenerii noștri și colaboratori din comunele Șotânga, Brănești, Doicești, din orașul Târgoviște și orașul Pucioasa. Mai sunt gospodine la dumneavoastră în sat care știu încă să facă această plăcintă. Mai sunt și cei tineri interesați, vin după doamne? Într-adevăr, în comună această plăcintă este realizată și preparată după o rețetă tradițională de peste 60 de ani. Am respectat întru totul rețeta care ni s-a dat. Anul acesta am avut peste 20 de doamne care au contribuit la curățarea dovleacului, la prepararea umpluturei cu dovleac, dar am avut și un master chef care a venit spre să ne ajute să ne ușureze puțin munca și a contribuit, ne-a dat cele mai bune indicații ca această plăcintă să arate așa cum arată în acest moment. Este vorba despre Adrian Damian, lucrează în Franța, este bucătar șef la un restaurant renumit din Franța.